Eu vă spun sincer, dacă vreau vă știu Araba. Filmează aici că se duce la botă. Deci, doamnă, vă repete. Băi, domnule, scoate-mă un pistol la copile să dai în pana mea. Omul se duce acasă. Da, mă, dacă eu o luam pe acasă, săream gardul la dispensare și pac în Îl durea mă sau instantaneu. Dumneavoastră nu vreau cu apă. Dați un bar de apă. Deci dați un bar cu apă, ieșiți aici, vreau să arăt cu dumneavoastră. Ce-ți faci voi aici? Păi, doamnă, ați văzut că ieșea ceva de mine fișat? Dacă ai făcut, du-te și sincer. Vezi de treaba ta, Doamnă, nu e vorba de băut. Ia ascultă. Nu mai scapa de el. Nu mai scapă. Eu credeam că vrea să cumpere ziarul. Eu credeam că vrea să ia ziarul. Pișat și am văzut o pasă chestii pe și n-am putut să mergi. Mirică, fugi, nimic. M-am pișat pe mine. Eu credeam că când vine azi ce face? Ce face mă ăsta? Cumpără ziarul. Te dai seama? Bă, eu am zis că când te-am văzut aici, cumperi ziarul, dracu. Bă, ești pula morți, mă. Mă basă, ce-ți Mă mai chemă pe place? mine și că, băi, turcule, uite-mă ce mi-a făcut asta. Mă, să moară mama dacă nu o bat, să-mi bat pula, de nu dărâm asta.